toată lumea, meu este Sebi, astăzi ne vom juca... Wow. Salutare toată lumea, meu este Sebi, astăzi ne vom juca Minecraft Speed Builders alături de fratele Turculeț. Și da, dacă mai vreți episoade noi, să apăsați butonul de like. Turcule, a intrat? Păi intră mai repede pe Speed Builders. La Mini Games Prismarine. Nu-l poate! Vai da, la Mini Games. Da, gata. Hai, apasă. Play now. Hai! Stai. There are not any joinable. Please slow down chat, you might get kicked for spam. Gata, intră. Hai! Yay! Mai intră cineva? Ok. Încă cineva, please, nu decât 3, nu vreau să fiu doar eu și Turcu. Mi-a părut 4... Da, și mie. 5 acum. What? Ai, are hack, are fly aia. Da? Fata aia are fly. A făcut o săritură pe aia. Da, am văzut, mă miram. Oh, God. Asta mi-a picat data trecută. 3, 1, 2. Ok. Asta mi-a picat data trecută. 3, da. 1, 2. Nu. Nu, chiar deloc. Nu știi cât de n-am sunt eu. Stai că nu știu unde vine asta. Deci, degeaba te uiți la mine că nici eu nu știu. What? Oh, lol. Deci ălea pe care le-am pus eu așa. Era după nu. Ai de frate, de ce tu? De ce tu? De ce? Pentru că sunt prea prost la minimul ăsta. Oh my god, uite-te și tu ce am de Oh făcut. my fucking god. 1, 2, 3, ok. Trebuie să-l poziționezi pe mijloc. Turcule, Hai că nu sunt primul, da. am emoții. Da, boss, da, cred că sunt cel mai în urmă de până acum. Nu! Haide! Nu! Ok, cred că a ieșit ăstălalt. A, nu, a ieșit ăsta, a ieșit Ăsta Shy Blitz, nu? Care a pus în mijloc lanternuri. Da. Foarte bine. Mamă, Mamă, 2, e cel mai greu lucru pe care bam, 2, bam. Deci, 1, 2. E ușor. Trebuie doar să reții minte 1, 2. Atât. eu nici măcar într-o oră nu faci asta. Uite. Și acum pun glesul aici. Gata. Bine! E ușor. Mai e ăsta de făcut. Ăsta mai are. Carabil. Nu prea. Da. A, uite. A, uite, hai le treci. E de... Stă, uite mai. Halu e Stai. bună germană. Mai de viața mea. E clar. Halu e bună germană. Turcu știe și german acum. Ei, mă bag cum văd. Dar deci, Easy. nu merg la mare. Mai e de făcut. Ăsta mai are de făcut. Pe care eu nu-l văd. Și a făcut și ăsta. Da, nici eu nu văd. Albastru, my verde, galben, mov, roșu.
roșu, albastru, verde, galben, mov, roșu. Albastru, galben, verde, mov, roșu. Și aici începea cu roșu, galben, verde, albastru, mov. Cum? Roșu, galben, verde, albastru, mov. Albastru, verde, galben, mov, roșu. Albastru, verde, galben, mov, roșu. Nu, trebuie să fie just roșu. Roșu, galben, verde. Și asta l-a făcut. Nu l-am făcut. Ba da. Eu sunt prost. What? Mă, dar cum trebuia să ții minte asta? Ce minte trebuie să ai? Ok, dai return to lobby și hai să mai băgăm un match online, a? Așa. Unde e? Dai return to lobby și haide. Să spui când? Păi intră, gen. Ah. Nu suntem. Nici pe tine nu te văd. Nu suntem. Dar ți apare că am intrat? Da. Ah, ok. Dar eu văd doar pe aici pro. Și eu. Pe tine nu te văd. Nici acum nu te văd. What? Uite, au intrat 2. Au intrat 3. Sunt 3 în afară de mine. În afară de mine. E clar. Oh my fucking god, man. 1, 2, negru, galben. Am uitat. Ce Gigi, mă? Care ești tu să știi? După care să mă iau. Astea aici, astea aici, astea așa. Gata, l-am făcut. Eu sunt ăla din spatele tău, practic. Vezi că e invers, ochii trebuie în partea cealaltă și crusta. Pe bune? Ai, mă, turcule. Oricum, cred că ai făcut... Da, adică uite-te la ăsta de aici, din colțul ălălalt. Ah. Discord 78%. Da. Ăla-i turcule. A, dă-te încolo. 1, 2, 3, 4, 5, ok, bun. Hai să mai încerc o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Ia că nu pot eu. Câte ați fost? Cu 3. Geamul cu 3. Bine. Dar întâi trebuie să pui silenternul. Da, știu. Da, știu. Da, știu. No. L-am făcut. What? Ce-am greșit? N-apare că l-am făcut perfect. Jocul e băguit, turcule. L-am făcut perfect. Am scor de 93%. Boss, ce-am găsit? 1, 2, 3. Bine, hai că n-am putut de afară. Nu știu ce-am greșit. Da. Are să... Da, e și redstone-ul. Iată, stau. Bam, bam. De câte trebuie să fie neagră? De 9 jos de tot. Gen 3 pe 3. Mă, cum trebuie să fac eu asta? Cum ar trebui să fac eu asta, turcule? Sau cum ar trebui să o faci și tu? Nu știu cum. Nu, e imposibil, n-ai cum, frate. Cum se face? Cum mai am făcut, de cam 27%. 38. Da. Auzi, așa de... E clar ce ai făcut. Oh, Adici... am făcut, ai văzut cum ai ieșit? Da. Mamă, cum arată asta. Deci, negru, galben, negru, roșu. Negru, galben, negru, roșu. Deci, coal. Negru, galben, negru, roșu. Negru, galben, negru, roșu.
negru, galben, negru, roșu. Negru, galben, negru, roșu. Ce-am greșit? Ce-am greșit? Că nu știu ce-am greșit. Oare trebuie să tai colțurile, practic? Roșu, negru, galben, negru, roșu, negru. What? Ce-am greșit? Negru, roșu, negru, galben, negru, roșu. Negru! Nu! Mai aveam unul negru de pus. Ah, e clar ce a făcut ăsta la altul. Ai câștigat? Nu, adică n-am ieșit. Atâta. Da. După aia mai avem, după aia mai băgăm o rundă rapidă. Da. Ok. Am mai făcut-o pe asta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Perfect. Uai de viața mea. Sorry. Gata. Cred că și ăla o face, din păcate. Hai că... Să-l sărbat. Dead Bush. Mamă, cred că e greu. Hai că fix. 1, 2. Dacă vrei să-ți spun ceva de la celălalt echipe. Nu că știu. Că am mai făcut. Hai că știu. Gata. Ăsta nu știe. Zic că nu știe. Nu știe! Țeapă, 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 țeapă. Păm. Poate să te faci acum în 2 secunde. Cum? Poate să te faci acum. N-are cum. Uite la el. Ce prostie e aia? Ce e asta? Zici că e floare. Bă, eu făceam mai prost decât el, da. Cum? Eu făceam mai prost decât el. Lasă-mă că dai mie parola, eu îți fac contul și na. Bun, hai să îți fac eu puncte și na. Hai bros, hai boss, hai boss. Hai, dă-i. Hai. Uite, de data asta te văd. Cine a băgat? M-am băgat din prima, ești lângă mine, dreapta. Bună, stânga. Hai, Tu ești în ia-te, dreapta. ia-te. Easy, Ah, come on. easy, 1, 2, 3, 4, 5, easy. Vezi să umpli și... Să umpli tot, gen, tot pătrățelul ăla. Vezi că îți dau un indiciu, trebuie... Adică, nu e indiciu, te ajut oricum. Trebuie să fie colțurile mov de jos, colțurile de mov să fie jos. Colțurile de jos să fie mov. Colțurile de mov să fie jos. E mult mai ușor dacă reții aia. Gata. Uite-te, turcule. Trebuie să băgăm. Da, trebuie să pui blocul de diamond. Nu, acolo e blocul de diamond, turcule! Hai, mă. N-ai pierdut. Ăsta a făcut doar platforma. Ce este religios? What? Oh, what the fuck? Ăla care a făcut mai mult decât ăla care a făcut platforma. A făcut părțile de doamne. What the Christ? Alea două acum. Bun. Alb. Cred că așa era. Cum era? Cu alb în mijloc. Ok. Gata. Ce? Da, da? Ce-am greșit? Ce-am greșit? Bă, ce-am greșit? Nu știu. Unde am greșit? Ce? Am greșit ceva, dar nu știu ce. Da! Am făcut la fel de nicări. Bă, pentru că la el este alt biome. Uite-te și tu, la el e alt biome. Ah, what the fuck? Și cred că de-aia.
E clar. A, un pian, easy. Bam, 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 bam. Câte blocuri trebuie să fie diferențe dintre ele negre? 1. What? Nu știu de ce mă uitam la tine, dar în fine. What? Ce am greșit? Trebuia și pe partea cealaltă. Trucule, mie că sunt dat afară. Uite de ce. Yo, what? E clar. Îl știu, l-am mai făcut. Galben, verde, mov, mov închis, mov deschis. Atât trebuie să ții minte. Galben, verde, mov închis și mov deschis. Trebuie să ții minte ordinea, practic. Dacă nu mai știi, uite-te la mine. Uite-te. Nu, turcule, acolo trebuie mov închis. Turcule, vezi că greșești, mă, turcule. Dar ăsta la cred că face și mai prost. Stai un pic să termin video aici. Stai să termin repede aici video. Da? Pe când? În câteva minute. E 23 și... În câteva minute. Firar. Hai, turcule, mai sunt eu cu nubul ăsta. Da. 1, 2, ok, bun. Acum am ținut-o minte. Redstone, uite-l. Mă copiază. Perfect. Easy. De ce acum se uită la mine? Păi mai băgăm unul repede? Dacă tot am zis 5 minute? Nu mai vrei? Bun, fraților, păi cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like și subscribe. Eu am fost bine, da. Gata? Acum opresc. Hai, pa!